Scumpii și iubiții mei părinți, vă mulțumesc pentru că mi-ați dat viață. Vreau să vă mulțumesc pentru dragostea și grija pe care mi-ați purtat-o și încă o mai purtați. Sunteți cei mai dragi părinți din lume. Vă mulțumesc. Mămică, îți mulțumesc că m-ai purtat 9 luni sub inimioara ta, acolo la cine învârtică. Tăticu, mulțumesc că ai fost alături de mama în această perioadă. Mulțumesc că aveți răbdare cu mine, chiar și atunci când sunt ascultătoare și încăpățânată. Mulțumesc că mi-ați dăruit un frățior, nu 1, dar 3. Mulțumesc că sunteți părinții mei. Mulțumesc că mi oferiți posibilitatea de a urma o educație frumoasă. Mulțumesc că munciți pentru mine. Mulțumesc că jertfiți odihna și sănătatea voastră pentru a-mi oferi cele necesare. Mulțumesc că îmi oferiți tot ce e mai bun. Mulțumesc că îmi sunteți aproape, mă înțelegeți și mă iubiți, mai ales în momentele complicate din viața mea și nu mă lăsați să plec capul și să mă descurajez atunci când întâlnesc dificultăți. Mamă și tată, vă mulțumesc că sunteți alături de mine. Vă iubesc mult. Un tată te învață să nu uiți de unde ai plecat și îți oferă încrederea pe drumul ce-l urmezi. Tu m-ai învățat, tăticul meu, cum să mă port, cum să vorbesc, nu doar cum să am succes în viață, ci să port cu onoare numele tău. Datorită ție, am speranță, înțelepciunea și credința să fii cinstită cu mine însumi. Mulțumesc pentru tot ce m-ai învățat. Scumpul și iubitul nostru tată, astăzi împlinești vârsta de 35 de ani. Îți dorim un sincer la mulți ani. Te iubim enorm de mult. Ești cel mai bun tată, chiar dacă ne spărăm, facem năzbâtii, ne iertați, suntem copiii voștri, voi părinții noștri. Ne este dor de voi. Fie ca această zi să fie o zi minunată, perfectă, frumoasă, chiar dacă noi nu suntem lângă voi. Ai grijă de mama noastră, căci este o persoană foarte scumpă. Sunteți niște ființe foarte dragi nouă, chiar dacă nu mereu vă arătăm asta. La mulți ani, tăcecul nostru iubit.